Vom realiza banda de pornire prin tăierea vârfurilor șindrilelor. Pentru a ne asigura că îmbinările benzii de pornire nu coincid cu cele ale primului rând de șindrile, vom tăia o lungime corespunzătoare jumătății unui solz din prima placă folosită pentru confecționarea benzii de pornire. Șindrilele trebuie montate întotdeauna pe diagonală și scurtate cu jumătate de vârf pentru fiecare rând. Montajul pe diagonală asigură un drenaj rapid și o consolidare a întregii construcții. Terminăm cu șindrile întregi. Spre deosebire de celelalte forme, închiderile de coame se realizează cu șindrile dreptunghiulare.